mă auzi, ce? Boxer, nu. Dar e boxer, așa fac boxerii. Deci din spate n-are nicio legătură cu boxul, stai liniștit, mă. Numai din spate un pic la box. Nu, unde ai pus mingea, mă? Că nu mai știu unde duce. Ce ne? Că te duci, am Unde e mingea? S-a dus să la el. Ada aici mingea, ada mingea. S-a dus. Gia! Ada mingea. Ce scropă ești, nu știu exagerat. Nu, aici, mă, la mine. Ada mingea. Da, mă. Vezi să bag un ambalaj de bale pe mine, frate, nu e treabă. Am văzut și eu filmul ăla. Așa face Muraili. Nu, ăla e corectare. La plimbare, bam, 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 bam. Jackie? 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 Hai! Vine la apel. Hai, Jackie! De ce am adus Bravo! în gardă și după aia culegi? Ai găsit ăla de filmat. Da, nu mă uit, e nebună. Un pic latră mult, dar dacă este metit de coli, se înțelege. Dacă să-l poți să-l vrem să vină la apel. Să știi că nu putem face filmuleț cu Manus și cu puii, că ăsta e calcă, că nu-i Nu vezi. cheamă pe asta mică. Pe ăsta mic e băiețel, Charlie. O, să vezi că l-a băgat pe Manus, ai auzit? Da, bravo! Hai la mama, hai. Știi cum o cheamă pe Jackie acum? Poppy. Mie nu-mi place, da, nu-mi e că să-mi place. Vezi că te filmez. Dar pot să zic, e democrație, ce mama? Jackie! Jackie! Gia! Ce? Charlie, hai la mama, hai la mama. Charlie. Charlie. Nu vine la apel. Vine la mine. Hai. Charlie nu știe nimic, nici să vină la apel, nici să aștept, nici șez, nimic nu știe. 2 săptămâni a fost de acomodare și acum de luni începem distracția aia la altă.